că sunt din grupul tău și să le spun, nu e bine, face așa, spune eu cum e mai bine și îi demotivezi complet. Și am avut la început, și în America se întâmplă asta, și am avut probleme din cauza asta. Adică nu că a fost, dar e rapid. Ce să facă în loc să... După ce am trecut din asta și mi-am dat seama și am fost în stare să analizez și, by the way, fiul meu m-a ajutat pentru că făceam același lucru cu el când era în școală și el nu e prea obedient și am avut discuții foarte multe, m-a ajutat extraordinar să pricep ceva e wrong și atunci am început să citesc de la Peter Drucker și Steve Covey și să zic a superior way of doing leadership e diferit, trebuie să faci a way, să work cu knowledge workers, să empower. E mare lucru, capacitatea să lucrezi și să empower oamenii e probabil cea mai complicată chestie de găsit în leadership. Ce manager de acum vi se pare că face treaba asta? Sau din sunt contemporan, poate? Ei fac aici, la compania asta. Am văzut că aplică, poate le explici un pic ideea cum. Dar din punct de vedere, sunt foarte multe teorii și sunt foarte mulți oameni care fac asta și sunt faze diferite. În America sunt foarte mulți care sunt startup-uri și acolo este altă dynamics. Da. Dynamic este startup-ul, când să let go și să dea la... Dar la companii mari, ce aș putea să spun? Sunt foarte mulți, sunt companii care au fost bine managate. Intel-ul au avut foarte mulți manageri, Grove, care a murit de curând, era unul dintre ei. Primul. Nu era primul, primul a fost Moore, I believe, Gordon Moore a fost primul, dar era din grupul care au fost. Nu, da, sunt foarte mulți, au fost la Cisco, de exemplu, la început au fost foarte buni, în General Electric avea management. Au fost foarte mulți care au trecut prin fazele astea și care sunt manageri de calitate superioară. Dar nu m-am gândit amănunțit să zic cineva mai bun decât altul. Dar sunt companiile noi, cum e Facebook și cu Google, ei așa au făcut. De-aia sunt așa de successful, pentru că au fost foarte preocupați să fie lideri adevărați și să creeze atmosfera asta de creativitate, să încurajeze atmosfera de creativitate.